Mănânc la mec când vei tu plec, la domiciliu stabil. Doar când apucui să mă tun, nu sunt perfect nici din profil. Sunt cel mai groaznic cinefil din istoria recentă. Am cât un film la 4 ore, cel mai trist că se repetă. Ultimii ani m-au învățat că banii sunt importanți. Dacă sistemul naște monștri, sărăcia îi transformă în mutanți. Evident, cotizanți, posesori de credit, de card, lesă și lanț. Eu sunt liber să merg pe jos, liber să zâmbesc, liber să găsesc mediul în care îmi place să trăiesc, liber să fac sex deși iubesc. Sună misogin, de-asta barbă păr pe piept, ce alegi, bărbat sau pinguin? Pentru tine un nimeni celebru ce strică valori, pentru mine ești un gurui de la rebu. Mă întreb când mor, încearcă să mă ignor, nu mă asculta. Muzica mea are calitatea de a schimba mentalități fără să vrea. O să rămân cel care sunt azi, rău sau bun, sunt cel care sunt azi. Un nebun, sunt cel care sunt azi, iar de azi eu să fiu cel de mâine. O să rămân cel care sunt azi, rău sau bun, sunt cel care sunt azi. Un nebun, sunt cel care sunt azi, iar de azi eu să fiu cel de mâine. La începutul moft, lucram pe un soft lipsă, cu un casetofon făceam în fel și clip să egalizez o voce în plină pubertate. Cu ce scoteam din orga, cu difuzoare sparte, clipuri depistate, la piese de prin state. Mă fac să prind instant enigme de prin spate, și-am vrut să o fac în felul meu și mi-a ieșit. N-am copiat pe nimeni, unii ar zice că am reușit. Am răgușit pe scene, am fost plătit să fac ce-mi place, dar știu cât am muncit, cât am plătit să fac ce-mi place. Ai mei m-au educat cât au putut de fapt, pe stradele înveți mai bine, autodidact, și n-am nici cel mai mic regret pentru nimic. Am dat tot ce-am avut mai bun încă de mic, în anturaj, un alt oraș, o nouă noapte. Dacă s-a prins ceva de mine, o să dau mai departe. O să rămân cel care sunt azi, rău sau bun, sunt cel care sunt azi. Un nebun, sunt cel care sunt azi, iar de azi eu să fiu cel de mâine. O să rămân cel care sunt azi, rău sau bun, sunt cel care sunt azi. Un nebun, sunt cel care sunt azi, iar de azi eu să fiu cel de mâine. Numește-ne cum vrei, ei ne-au zis ei. Noi le-am zis frații, ei ne-au zis MC, luați un DJ. Ne-am conformat și nu din obligație, aveam foițe, totul lipsea H-ul din ecuații. Băieți deștea ca noi, nu-ți bat la ușe coi, dau peste tine în casă, cu orice piesă trasă. Eu vorbesc de mesaj, livrat în formă brută. Cultură nu înseamnă doar exprimare cult. Generația copiilor cu cheia la gât a învățat să-și ia fără să ceară, pentru că n-a avut și oricât de mult s-ar fi schimbat când au crescut treptat. Au înțeles că adevărul trebuie spus, nu ascuns sub pat. În concluzie, de generația acestei nații ți-au învățat copilul să nu fie ca alții. Le-au învățat să înjure când au putut să o facă dații, că erau prea ocupați să le bată mamele și frații. O să rămân cel care sunt azi, rău sau bun, sunt cel care sunt azi. Un nebun, sunt cel care sunt azi, iar de azi eu să fiu cel de mâine. O să rămân cel care sunt azi, rău sau bun, sunt cel care sunt azi. Un nebun, sunt cel care sunt azi, iar de azi eu să fiu cel de mâine.